Sunt utilizator de Spotify de mulți ani, dar în ciuda algoritmilor de recomandare foarte buni, poate cei mai buni din industrie aș adăuga, a interfeței aerisite cu genialul Spotify Connect și al prețului corect, mereu am simțit că ceva lipsește. Când mi-am luat prima mea pereche de căști wireless capabilă de sunet lossless, acum mai mulți ani, am zis să încerc și eu și să văd care-i marele baz cu chestia asta. Și cum Spotify nu oferă, sau mai bine zis nu oferea așa ceva, mi-am instalat Tidal, serviciul de streaming preferat de mulți audiofili pe care îi cunosc. Iar muzica a sunat altfel. Atunci am fost impresionat nu doar de claritatea extra, dar și de definiția mai înaltă a muzicii, care face loc mai multor detalii fine pe care nu le-ai auzit la o calitate normală. Brusc, piese pe care credeam că le știu ca în palmă au prins un strat nou de profunzime care nici nu știam că există. Iar viața mea muzicală nu a mai fost la fel. Bine, la scurt timp după a revenit acolo unde era, pentru că oricât de mult mi-a plăcut calitatea audio în sine pe Tidal, playlisturile făcute de aplicație, interfața și sistemul de search lăsau mult de dorit în ochii mei. Apple Music era o altă variantă, pentru că, pe Android cel puțin, și ei oferă muzică lossless pe căști wireless. Și nu, oricât de mult ar încerca fanboyii Apple să zică că nu e așa, în acest moment iPhone-urile nu suportă niciun codec lossless pentru Bluetooth. Deci dacă vrei o calitate a muzicii cu adevărat ridicată, trebuie să te folosești de căști pe fir sau de un DAC extern. Și cum tot ei au fost cei care, într-un moment de curaj, au scos jack-ul de pe telefoane, asta nu-i tocmai cea mai bună experiență pentru utilizator. Așa e, mă, Apple. Dar ăsta e un subiect separat și nu vreau să deviez. Revenind, așa cum spuneam, am încercat și Apple Music. Dar acolo m-a scos din minți faptul că playlisturile sunt actualizate săptămânal, nu zilnic. Asta înseamnă că, dacă am găsit un playlist care îmi place, sunt obligat să ascult aceleași piese o săptămână întreagă, fără schimbări sau modificări, până la disperare. Singurul lux fiind butonul de shuffle, care nu mai e cine știe ce lux acum, să fim sinceri. În schimb, Spotify au înțeles ce caută oamenii, iar majoritatea playlisturilor, cu excepția Discover Weekly, sunt actualizate în fiecare zi sau de mai multe ori pe zi, în cazul Daylist. Deci mereu ai ceva fresh de ascultat în naveta către muncă. Însă cea mai mare problemă cu Spotify era că nu ofereau muzică lossless. Dar cu toate astea, aplicația, Spotify Connect și algoritmii în sine sunt atât de buni încât am fost dispus să mă întorc la o calitate mai slabă a muzicii în favoarea beneficiilor pe care le găsești doar aici. Însă, în tot acest timp, murmuri cum că Spotify avea să lanseze o opțiune lossless curând au început să apară și am sperat ca gigantul suedez să-și actualizeze librăria și să ne permită în sfârșit să ascultăm muzică fără compromisuri. Și uite că acea zi a venit, iar nu de mult Spotify au lansat upgrade-ul pe care l-așteptam cu toții. Muzica la calitate înaltă pe cea mai ok platformă din perspectiva funcțiilor și a ușurinței în utilizare. Bine, în numele transparenței voi spune că, deși calitatea muzicii de pe Spotify a crescut mult, tot este ușor în urma serviciilor precum Tidal sau Apple Music, cu un sample rate simțitor mai mic pe hârtie. Ceea ce contează cu adevărat însă este adâncimea de 24 de biți, caracteristică regăsită pe toate platformele de streaming menționate anterior, iar pentru urechea 99,9% din oameni, diferența de sample rate între 44,1 kHz al Spotify și 192 de kHz al Tidal nu este sesizabilă, cu atât mai mult dacă în majoritatea timpului asculți muzică pe căști wireless într-un mediu zgomotos. Și da, sunt conștient de problemele pe care compania le are, despre cum sunt pe lista rușinii în ceea ce privește banii plătiți către artiști și despre cum Daniel Ek, CEO-ul lor, investește la greu în tehnologie militară. Practici nu tocmai etice cu care nu sunt deloc de acord. Desigur, nu te pot condamna nici dacă nu vrei să le dai bani pentru motivele menționate de mine mai sus, dar la finalul zilei, Spotify are în acest moment cam tot ce ai putea să vrei de la un serviciu de streaming de muzică, iar în ochii mei este cel mai robust, mai complet și mai deștept serviciu dintre toate. Dar înainte să trecem mai departe la subiectul principal al acestui video, o să fac și eu schema clasică a youtuberilor și o să vă spun că peste jumătate dintre voi nu sunteți abonați. Deci, dacă vă place ce vedeți, un like și un subscribe sunt apreciate maxim. În plus, recent am atins și pragul de 10.000 de abonați, lucru pentru care vă mulțumesc din suflet, deci hai cu subscribe-urile. Revenind, am ales să vă povestesc despre situația curentă a serviciilor de streaming, pentru că astăzi avem la test noile și superbele Sony WH-1000XM6 sau, cum o să le numesc de acum încolo, Sony XM6, o pereche de căști wireless over-ear care beneficiază din plin de plusurile în materie de calitate audio aduse recent de Spotify. Pentru niște background, căștile mele personale de zi cu zi în ultimii 2 ani au fost precedentele XM5-uri, de care am fost foarte mulțumit în cea mai mare parte, de la anularea activă a zgomotului de fond până la sunet.
cu ceva alterări serioase de egalizator, dar vom ajunge și acolo. Căștile astea au fost cu mine peste tot, de la 10 de ore de zbor peste tot în lume, până la momentele când am avut nevoie de liniște și o pauză de la agitația urbană. Au fost un companion extraordinar și nu mi-a părut rău nicio secundă că le-am cumpărat. Erau arii care puteau fi îmbunătățite însă? Evident, și în toți anii în care am făcut asta nu am întâlnit produsul perfect, în special când vine vorba de căști. Dar noile XM6 fac niște avansuri atât de serioase la capitolele care chiar contează, încât au devenit fără dar și poate perechea mea preferată de căști wireless over-ear. Ca să înțelegeți despre ce vorbesc, hai să le luăm pe rând, începând cu confortul și calitatea construcției. Cel mai mare scandal care a gravitat în jurul modelului precedent când vine vorba de fiabilitate este cel al balamalei predispusă la rupere, chiar și în timpul utilizării normale. Există pe Reddit sute sau chiar mii de poze postate de oameni cu căștile rupte. O imagine nu prea bună dacă ceea ce cauți de la perechea ta nouă de căști premium este rezistența. Și când plătești aproape 400 de euro pe așa ceva, ultimul lucru pe care ți-l dorești este să se rupă pe cap. Astfel, Sony a învățat lecția, iar acum balamalele de pe XM6 sunt ranforsate cu metal. Deci, în teorie cel puțin, nu ar mai trebui să discutăm vreodată despre așa ceva. În plus, acum căștile se și pliază, o funcție care, cu toate că a fost prezentă pe al de XM3 și XM4 dinainte, a fost în mod ciudat absentă pe XM5. No more, iar acum noul model se pliază așa cum ar trebui să o facă. Deci vor ocupa mai puțin spațiu în ghiozdan sau geantă atunci când le car după tine. Și dacă tot am menționat de asta, și carcasa în care vin a fost regândită și este acum mai mică, mai subțire și mult mai ușor de deschis, grație sistemului pe bază de magnet, în detrimentul fermoarului de jur împrejur. Tot aici vreau să vorbesc și despre confort, o arie unde, pentru mine cel puțin, vechile XM5 au excelat. Cu toate că unii se plâng de puncte de presiune și dureri după sesiuni mai lungi de ascultare, am purtat odată căștile astea pe un zbor lung de 12 ore fără să le dau jos de pe cap nici măcar o dată și nu am avut nicio problemă. Deci, îmbunătățirile pe care XM6 le aduc, adică un headband, o idee mai lat și o formă mai prietenoasă cu capul, sunt binevenite, dar nu le consider esențiale. Pernele care acoperă difuzoarele au rămas în cea mai mare parte la fel, ceea ce nu e un lucru rău deloc, ținând cont că, personal, nu am avut niciodată probleme cu disconfortul pe vechile XM5. Ce am apreciat în schimb este butonul de power, acum mai mare și mai ușor de apăsat, și în timp ce unii detestă controlul pe bază de touch, mie nu mi se pare un capăt de țară. Da, niște butoane fizice pentru play, pauză, next și volum ar fi fost apreciate, dar suprafața capacitivă de pe cupa dreaptă răspunde bine la comenzi și nu m-am lovit de probleme serioase la acest capitol. Ce consider un upgrade esențial însă este sunetul. O să prefațez acest segment spunând că, deși eram mulțumit de cum se aud XM5-urile, profilul standard de sunet era mult prea înfundat pentru gusturile mele și am reușit să le aduc într-un punct ok doar după niște muncă prin egalizator. Din fericire, noile XM6 se aud mult mai bine out of the box, până în punctul în care, dacă nu ai valențe de audiofil, sunt 100% sigur că vei fi mulțumit de cum se aud încă de prima dată când le pui pe cap. Desigur, nu m-am putut abține și am modificat și aici câte ceva, în special în zona mediilor și înaltelor, care sunau o tentă cam distant, dar am reușit să le echilibrez fără prea mari eforturi. Iar pe ecran acum aveți și profilul de egalizare pe care l-am făcut, dacă vă interesează. Și trebuie să laud și aplicația Sony Connect, care, deși mai are momente când pierde conexiunea și trebuie repornită, oferă un grad de control foarte ridicat și este ușor de folosit și configurat. Înapoi la audio, ce am remarcat din start este că Sony au lucrat la spațialitatea sunetului, un punct slab al generației precedente, drastic îmbunătățit aici. Instrumentele sunt mai bine plasate, mai bine separate și, per total, experiența de ascultare este mai imersivă cu aceste căști. Cât despre audio în sine, căștile astea păstrează semnătura acustică specifică Sony, adică un sunet cald, plăcut, cu accent pe bas. Tocmai de asta nu aș recomanda aceste căști audiofililor serioși care caută un profil de sunet cât mai neutru și cât mai apropiat de înregistrarea originală. Nu prea ai cum să obții asta cu XM6, dar reversul medaliei este că ele livrează un sunet mai plăcut pentru majoritatea utilizatorilor. Iar dacă vrei naturalețe adevărată, oricum niște căști wireless cu ANC nu sunt varianta cea mai bună și vei obține rezultate superioare cu o pereche de căști deschise, pe fir, conectate la un DAC de calitate. Piese legere, precum Sultans of Swing sau Leila, le permit driverelor de 30 de mm să-și expună mușchii și foarte rar, spre deloc, am auzit asemenea separare și definiție de la niște căști de genul.
Dacă închizi ochii și ești atent la muzică, poți arăta cu degetul direcția din care vin anumite instrumente și e mult mai apropiat de experiența oferită de o pereche de căști open back, care parcă te plasează în mijlocul unei camere cu formația ta preferată în jurul tău. Inclusiv în piese mai agresive și mai gălăgioase, de la Slipknot sau Hysteria de la Muse, XM6 au reușit să-și păstreze timbrul și să controleze basul într-un mod surprinzător de calm și precis, fără să existe prea multe situații în care anumite frecvențe și sunete devin prea puternice comparativ cu restul mixului, cel puțin cu egalizatorul făcut de mine. Vocile în special beneficiază de claritatea extra, iar dacă ești ascultător de muzică soul sau folk, vei aprecia la maxim sunetul oferit aici. Nici iubitorii de muzică electronică nu vor fi dezamăgiți, pentru că, așa cum am spus, XM6 oferă bas cât cuprinde și orice piesă EDM am ascultat a fost plină de energie, așa cum îi șade bine acestui gen de muzică. Noul format lossless de pe Spotify chiar face o diferență sesizabilă pentru mine și cu toate că noile XM6 sunt limitate la codecul LDAC, adică puțin sub lățimea de bandă de care este capabil serviciul, tot e un plus mare în ceea ce privește calitatea audio. Un minus notabil pe care nu mă așteptam să-l văd este lipsa audioului pe USB-C, portul fiind rezervat doar pentru încărcare și atât. Dacă vrei să asculți aceste căști pe fir, va trebui să te limitezi la un cablu jack. O problemă într-un spațiu în care cam toți competitorii oferă sunet lossless digital adevărat, fără să fie nevoie de un DAC care să facă conversia de semnal din digital în analogic. Poate la generația următoare. Come on, Sony! Dar fără îndoială, punctul forte al acestor căști este anularea activă a zgomotului de fond, zis și ANC. Pentru generația asta, Sony au revizuit ansamblul de microfoane responsabile cu asta, iar numărul lor a crescut de la 8 la 12. Asta înseamnă că încă și mai puțin zgomot din afară ajunge la urechile tale. Ceva impresionant, ținând cont că și XM5-urile se descurcau excepțional la acest capitol. De când am căștile și până acum nu am avut ocazia să zbor într-un avion, probabil cel mai dur scenariu de test pentru ANC, dar chiar și așa am observat că zgomotele din trafic și vocile celor din jur sunt semnificativ mai amuțite. Spun cu certitudine că, din toate căștile din această categorie pe care le-am testat, de la Bose, la Bowers & Wilkins, Sonos, Bang & Olufsen și inclusiv Apple, Sony XM6 au cel mai bun ANC dintre toate. Este aproape magic cât de mult sunet exterior pot aceste căști să elimine, fără să inducă și sentimentul de presiune în urechi. Și dacă ceea ce cauți de la următoarea ta pereche de căști over-ear este liniștea, nu cred că există o variantă mai bună pe piață în momentul actual. Și modul de transparență a primit niște atenție, iar dacă vrei totuși să auzi și ce se întâmplă în jurul tău, acum sunetul e mai natural și se simte mai puțin procesat. Încă există niște zgomot de fond atunci când modul Transparency este dat la maxim, dar în aplicația Sony Connect poți modifica cât de mult zgomot este lăsat să intre, iar dacă scazi câteva trepte setarea asta, poți elimina complet problema. Cât despre calitatea microfoanelor în apeluri, și aici am lucruri bune de spus. Toți cei care m-au auzit vorbind cu XM6-urile pe cap nu au raportat probleme, deci sunt potrivite și pentru call-uri de Zoom sau apeluri rapide, chiar dacă nu vei înregistra următorul tău podcast cu ele. În concluzie, recomand cu toată căldura noile Sony XM6. Sunt un upgrade față de generația anterioară la toate capitolele importante, de la sunet, la ANC și confort, deci dacă ești în căutare de o pereche nouă de căști premium cu ceva din toate, nu cred că vei fi dezamăgit de astea. La momentul scrierii acestui material am găsit căștile la 2000 de lei, un preț, zic eu, corect pentru ceea ce oferă. Nu au aceeași calitate a materialelor folosite ca o pereche de Bowers sau Bang & Olufsen, dar oferă un sunet comparabil și un ANC superior și le consider cel mai bun bang for the buck în segmentul lor. Și sunt de acord că 2000 de lei sunt bani mulți, dar balamaua mai rigidă ar trebui să se traducă în și mai mulți ani de utilizare fără probleme mecanice, iar în comparație cu alte modele, Sony XM6 nimeresc un echilibru foarte bun între calitatea construcției, sunet, confort, ANC și cost. Acum vreau să vă aud și vouă părerile în comentarii. Ce ziceți de noile Sony XM6? Credeți că sunt prea scumpe pentru ce oferă sau vă tentează să vă cumpărați și voi unele? Iar legat de ce vorbeam în intro, voi ce serviciu de streaming de muzică folosiți și de ce? Abia aștept să vă citesc opiniile picante și, ca de obicei, vă mulțumesc că m-ați urmărit până la capăt. Dacă v-a plăcut acest material și mai vreți, cu un like și un subscribe puteți să-mi arătați asta. Gata, mă voi opri aici și ne revedem pe data viitoare. Ciao!